O lovit pistonul aici, sigur. Pistonul ăla. Dar nu mi-are să-l scot afară. Dar îl dau oricum motorul afară și-l desfac la preț. Vai, ce este nimic. Îl iau să-l desfac, man. Deja mă la el, nu? Să vedem dacă mai pornește mașina. Am făcut tare urât ultima dată. Auzi la ea? Bate tac. Ha ha.